Pantera căutată de mai bine de o săptămână de autoritățile din Bulgaria ar fi fost văzută ieri pe malul românesc al Dunării, în Giurgiu. Capucina, miau, salut tiktokarilor. A ajuns regele la București. Tăiați pensiile speciale, salariile babane. Schimbarea începe cu voi. Pantera neagră căutată deja de câteva zile. Sunt viral, sunt în trending. Păzea că vin de-ai Motanu. Regele sunt eu Totanu. Barcă banul la Barosano. Dau cu chiara pici în bo. Ate Pantera după bloc. Dau cu gheara, tu cu sana. Rabature la nata, așteaptă mami. Cică, zichicea, balerina, capucina. O fai diri-dare, che pe viață. Diri-diri-dai, o fai diri-dai. Hai diri-diri-dai, diri-diri-dai. E noapte și e târziu, e să scot niște măsări. Vreau să fiu atac în noapte, fără durere. Mergi iubireții mele, te nerezi fără durere. Rege vrea tu să fii, dar eu sunt mănărul, nu vede. Pantera neagră căutată deja de câteva zile, aproape o săptămână.